Bună, Isabela! Bună ziua! Mă bucur tare mult că ai acceptat invitația mea să vorbim despre experiența pe care ai avut-o tu în cadrul programului meu de pregătire la matematică pentru BAC. Spune-mi, Isabela, la ce facultate ai intrat și cum ți se pare viața de student? Am intrat la facultatea FAIMA din cadrul Universității Politehnica București, iar viața de student, mai ales la început, este o mare provocare, într-adevăr este greu, dar cu puțină voință sunt convinsă că o să iau note mari și că nu o să am nicio restanță. Sunt convinsă și eu de asta, pentru că te cunosc prea bine și știu cât de serioasă ești și sunt convinsă că te vei descurca super la facultate. Spune-mi, te rog, Isabela, cum ai aflat tu inițial despre programul meu de pregătire și ce anume te-a determinat să te înscrii în acest program? De programul dumneavoastră am aflat prin intermediul online. Am intrat pe un site de meditații și acolo v-am găsit, iar lucrul care am făcut să rămân la acest program este după ce am intrat la un webinar în care am observat răbdarea și modul dumneavoastră de a preda copiilor. Mulțumesc tare mult. Spune-mi, Isabela, care erau provocările tale la început? Cea mai mare provocare a mea, sinceră să fiu, a fost frica de necunoscut. Când am intrat la prima ședință, mi-am dat seama că eram foarte în urmă cu materia și eram aproape convinsă că nu am să fac față. Între timp, am realizat că pot reține foarte ușor și că matematica este cel mai mic motiv de îngrijorare în ceea ce privește examenul de bacalaureat. Mă bucur. Cum ai încercat înainte să te pregătești înainte pentru BAC și ce anume nu a funcționat? Păi, înainte să încep pregătirea, am încercat să învăț singură, să găsesc formule, să încerc să le aplic, însă ceva nu era de ajuns. Adică faptul că nu aveam pe cineva care era experimentat și să-mi urmărească evoluția, nu mi-a dat destulă încredere să continui singură să învăț. Cum ți s-a părut pregătirea cu mine? Te-a ajutat? Pregătirea cu dumneavoastră m-a ajutat să evoluez și să înțeleg tot ceea ce până atunci mi se părea imposibil, iar mediul de lucru în care am făcut ședințele a fost organizat, iar explicațiile au fost pe măsură. De ce crezi tu că ai reușit? Cred că am reușit pentru că am fost o persoană organizată și foarte atentă la tot ce s-a făcut la ședințe. Și am știut de la început ceea ce vreau să obțin și nu m-am dat bătută niciodată, deși de multe ori era foarte greu și nu mai făceam față, însă toate acestea m-au motivat să iau o notă bună și să îmi dau seama că munca mea nu a fost în zadar. Super. Cât timp a durat pregătirea cu mine? Pregătirea a durat aproximativ 9 luni de zile, cred. Da, cam așa. Da. Cred că puțin înainte de, nu, septembrie, octombrie, noiembrie, cam așa, parcă. Octombrie. Da. Ce a contat cel mai mult pentru tine din tot ceea ce făceam noi la curs? Păi lucrul care a contat cel mai mult pentru mine atunci când eram la curs a fost reprezentat de temele pe care ni le dădeați. Acestea m-au ajutat să pun în practică tot ceea ce făceam la pregătire și să fixez cunoștințele acumulate. Foarte mult a contat și faptul că lucram fix pe subiectele de BAC, um, pentru a reuși să obținem punctajele maxime. Un alt lucru a fost foarte bine că pregătirea a fost online. Eu sunt foarte departe de centru, m-a ajutat și m-a scutit de un drum, iar faptul că lecțiile au fost mereu înregistrate m-a ajutat să recapitulez tot când am avut nevoie sau când am rămas în urmă cu ceva sau să rezolv anumite exerciții. Super, mă bucur. Isabela, spune ce rezultate ai avut tu la BAC la matematică și dacă te-a ajutat această notă pe care ai obținut-o la BAC ca să intri la facultatea pe care ți-ai dorit-o. Rezultatul de la BAC a fost de 9,60. Bravo, super, felicitări! Mulțumesc. Notă foarte bună.
Nota aceasta, într-adevăr, mi-a ridicat foarte mult media de admitere la facultate și am reușit să intru unde mi-am dorit de la început. Mă bucur că am reușit să te ajut, Izabela. De ce ar trebui un elev care ne ascultă acum și care urmează și el să dea bacul la fel cum l-ai dat și tu, să vină și el în acest program de pregătire alături de mine? Pentru că sunt convinsă că orice elev care nu este stăpân pe sine la această materie și-ar dori pe cineva experimentat și calificat să-l ajute nu numai să promoveze examenul de bacalaureat, dar și să o facă cu o notă mare. Desigur, și ei trebuie să prezinte interes și atenție față de aceste cursuri și de această materie pentru a putea reuși ceea ce își propun, adică să ajungă la o facultate cât mai bună. Da, așa este. Trebuie și ei să muncească foarte mult, că Da, mai normal. împreună putem reuși. Uh, Exact. Da, mulțumesc tare mult, Izabela, Cu drag. și îți urez mult, mult, mult succes în continuare. Mulțumesc frumos.